Salut și bine v-am găsit la un nou episod, suntem aici cu Ștefan. Zici ceva, Ștefan? Nu vreau. De ce nu vrei? Pentru că nu vreau. Iară ți-ai luat Deagle! Băi, atași mă, că știi că mereu prima rundă meu Deagle. Da, eu știam, dar tu știai? Așa, bă, știam. Nu înțeleg, dar bine. Uai, mi-am luat cea mai proastă armă. De ce mi-am luat-o? Ce a fost în capul meu? Că are 20 de glanțe în total. 12 pe încărcător. Hai mă! Hai, de ce mi-a luat arma asta? Ce zi agută mi-a luat? Ce zeu? Ai, prea mult da, mă. Ce să-mi iau, frate? Mi-au și unde ăsta așa, cu așa. Pac, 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 pac. Mi-am luat cheltuit toți banii așa. Au ca lumea. Na, ai trecut prin foc, ești sus. Păi se știe, bă. Ai, mă, du-te, da. Ți-ai luat Nova, bă, el și-a luat Nova, bă. Păi Poți să da, plantezi știam. bomba în favoarea mea? Da, bă, pot. Nu mai joc cu SMG-ul. Ai, dar nu am bani. Ce am luat? Ce dracu, băiatul, bă. Am înțeles, dinule. Du-te, mă, ce mi-a dat-o. Ce-i bă, MP SSD? Ce asta? Mă, ce noroc am avut acolo. My mother's done me. No, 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 no. Nu băceai. Uai, 78 ți-am dat, mâncați așa. Adevărat. Mersi de armă, bă. Bă, câți bani am, aoleu. Dai pe afară de bani, nu? Da, bă, ce? Se știe. Dar nu ți-am dat flash acolo. Ba da, l-am luat pe jumate numai. Aoleu, ce flash prost am dat. Bă, cum a făcut spray-ul ăla cu nu-i M4? niciodată, nu mă bați pe M4. Nu mai eu prost că mi-am luat M4. Am să mi-l dai mie, exact, talent. De bani ăștia mai bine nu am M4. Bă, ce prost joc. Du-te, mă, cât am... 80! Ha, mersi de acá, fraților. L-am aruncat iarăși. L-am aruncat! Am vrut să... Nu mai dau niciodată inspect la o armă. Niciodată. Dar cum dai inspect și dai din greșeală pe eu nu te înțeleg. Am inspectul pe F. Păi da, toată lumea ăla are pe F, dar zic și eu. Nu vine pe aici, bă, mărălană. A dat bine că... Și are AVP și am PP-ul. Nu, bă, stop! Mersi de AVP, frate. A, bă, nu. Ah, tot mersi de AVP. Am uitat că în ultima rundă puteam să-mi iau direct în patru. 4. AVP, nu. Puteam să fac 5-3, dar na. Mai bine ți-am dat un scoop. Dar tot nu ți-am dat un scoop, adică... Ai vrut! Uite, bă, că mi-au scăzut 5.000 de dolari, mă întrebare de ce. Hai, mă, te-am lăsat să mă egalezi, mă, mai trec un ochi, am lăsat de rog. Bă, ziceți voi de n-a avut ul la faza asta. Bă, nu am mult, nu-ți activat. De ziceți voi de n-a avut ul. Deci a ieșit, direct mi-a dat cap. Bă, taci, mă, că tu ești slab, nu. Eu sunt slab când ieși, nici nu știi unde sunt, ești direct Bă, cap. taci, mă, că eram aici sus, m-am uitat în dreapta, m-am uitat în stânga și erai tu cum ai ieșit, ți-am dat Nu direct băceai.
Stai că n-am văzut la postă. Deci uitați-vă la el. Bă, Bă, dacă n-ai nu venit vreau pe să zic că mine, nu vreau să zic că ai noroc, da? Păi, bă, dacă nu vii din mid, nu vii nici din dreapta, logică vii de acolo și te-am ținut. Nu, bă, ce ai? Bă, așa greu, bă. Da. Și acum nu știu unde sunt, nu? Deci am văzut piciorul cu aia. Unde mi-ai văzut, bă? Mă. No, ce ai, frate, că a venit? Bă, Am am venit de acolo, m-am dus, da? M-am dus în capăt, am văzut piciorul în capăt. m-am dus Da, în bă, capăt, ce ai, mi-ai am văzut piciorul. Păi ți-am văzut piciorul și am și tras. Ce să mai zic? Nici nu mai știu ce să fac, asta e match point. M-a bătut, bă, Ștefan. Du-te, mă, ce... 96, mă. Poate iar. Așa, gata. Cream că iar îi dau drop, ca prost. Trebuie să-i dai drop, mă. Fun is incendiary. Bă, de ce nu ți-am dat măcar un cap, că am avut ținta pe cap tot de 5 ori. Nu, bă, ce ai? Bă, și mi-ai luat și skin-ul, mă. Ce țigan. Nu, bă, ce ai? Ți se pare? Ok, bă, dacă zici tu bine. Cum să dau eu asta? Nu, cred că așa. Da-te, mă, cum nu te-am prins. Nu ai cum, bă. Nu, bă, ce... Nu, bă, ce ai? Nu, n-ai avut nimic. Bă, deci am venit normal. De ce asta ai era schimbat plan, M4-ul tău cu al meu? Adică cu tot al tău. Păi nu contează, mă. Deci eu știu că nu contează. Ăsta are hack, bă, știi? Da, bă. De-aia. Nu, bă, acolo ți-am dat, frate. Gata cu acest episod. Nici video Fane m-a ăsta nu-l bătut, pui, bravo nu? lui. Bravo, Fane, un rând de aplauze pentru Fan. Să-i las canalul în De cum să nu? descriere și ne revedem data viitoare. Ciao.